Hei, iată că suntem la începutul unei noi săptămâni. Cred că deja v-ați obișnuit că lunea este zi de trezit de vreme pentru a ajunge la timp la stagiul de semiologie medicală. A fost foarte interesant și de data aceasta și după acest stagiu, așa cum v-am obișnuit, ghiciți ce urmează? Mâncare de la cantină. Scurtă întrebare. Cine ar fi crezut că orezul cu spanac e atât de bun? Este prima oară când am încercat acest fel și surprinzător mi-a plăcut foarte mult, chiar mai mult orezul cu spanac decât carnea în sine. Hei, eu tocmai ce am terminat de mâncat acum și sunt plină. Doamne, ce bun a fost! Acum vreau să stau în pat pentru jumătate de oră, o oră, nici nu știu cât e ceasul. Este 11 fix. Următorul stagiu este de semiologie chirurgicală de la ora 3 și trebuie să fiu la IRO. Am timp suficient să mă relaxez după masa asta copioasă, așa că vedem ce mai fac până atunci. Așa cum am spus, pe la 2:30 am plecat spre IRO pentru stagiul de semiologie chirurgicală. Am vorbit despre hernii și am văzut de asemenea niște videoclipuri care au fost foarte ajutătoare. Mă simt stoarsă de energie. De la 6:30 seara am mai avut online și cursul de fiziopatologie. Plimbări de seară nu strică niciodată, mai ales după o zi plină și super solicitantă. E mai călduț decât mă așteptam, așa că o să o dau o tură pe aici și apoi înapoi în casă. No matter how our lives will be, I'll tell you, I won't tell you to leave. Marțea începe cu un mic dejun pentru că primul laborator îl am de la 11:30 la facultate și astfel am timp să îmi pregătesc ceva de mâncare. Laboratorul a fost cel de farmacologie și bineînțeles că am greșit data. După ce am discutat despre barbiturice și benzodiazepine, am avut o scurtă pauză în care nu am găsit nimic interesant de mâncat de la cantină și am mers direct spre stagiul de semiologie chirurgicală. Pe seară am avut 2 cursuri, de la 4:30 cel de morfopatologie, urmat de farmacologie de la 6:30. Try to make things right. I hold you and wipe your tears. Though life has passed and I'm barely here, I'm hopeful, still hopeful, dear. Yeah, it's true, I'm falling,
ourselves, not by ourselves. It's been 10 years and still not there. We'll end the chase, we've won the race. We'll have our kids that we will raise, and y'all will be here with me. What if I wake up happy? And what if I wake up sad? Sorry if I said something. Ziua de miercuri a început cu o stare de leneveală, dar înainte de cursul de semiologie medicală de la 4:30 am reușit să am câteva sesiuni destul de productive de învățat la fiziopatologie. Promise I am not your enemy. I just need another memory. That's all I want. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. 'Cause all I want is you. Is you. It takes two. All I want is tell me. Does a flower in the shade ever feel a little jealousy? Does it ever go away? All I want is you to answer me right now. Just dance with me right now. Just dance with me right now. Mi-am încheiat ziua cu deschiderea unui colet primit de la editura Nemira, o scurtă plimbare și apoi am mai făcut puțin și la un puzzle pe care îl aveam început, cred că de înainte de sesiune. Joia este o nouă zi în care mă trezesc de vreme pentru a ajunge la 8 la stagiul de semiologie medicală. Am început să vorbim despre semiologia aparatului cardiovascular, cu principalele simptome și am făcut și niște cazuri clinice, dar noi fiind la început cu parcurgerea acestor informații ne-a fost puțin greu, dar cu ajutorul domnilor doctori am reușit să deslușim misterul din spatele lor. După acest stagiu, ghiciți ce urmează? Mâncare de la cantină, bineînțeles! Nu știu cum se face că mereu când e fain afară, eu am ore până seara. E din nou joi, afară e soare, e cald. Aș vrea să ies să stau undeva pe o bancă la soare și să citesc sau pur și simplu să stau, să simt soarele, dar trebuie să mă pregătesc pentru laboratorul de la ora 5:30 pe care l-am la facultate. Da, aș avea timp până atunci, acum este abia 1:18, dar vreau să încerc în acest interval să mai fac câte ceva la fiziopatologie, așa că
o să rămân în casă și o să mă bucur, dacă mai este soare, să merg pe jos până la clădirea unde o să am laboratorul. Dar înainte să mă apuc de fiziopatologie, poate ați observat din cadrele anterioare că am reînceput să fac acele sesiuni de învățat. Am apucat ieri să fac, ieri sau alaltăieri, cred că ieri, 2 de 25 de minute. Acum vreau să citesc vreo jumătate de oră și apoi de la 2 fix vreau să încep să fac sesiunile acelea pentru fiziopatologie. Woke up in the morning and I'm counting all my blessings. Looking up at you, I see it all coming together. Billion things on my mind. Let's take it one day at a time. Okay, I couldn't be better. Feeling bulletproof, it's like I'm ready for whatever. Since I've been with you and everything is going crazy, trust me, baby, I'm gonna be alright. Yeah, yeah. Azi, după mult timp, o să fie o încercare de-a mea de a merge cu tramvaiul în Iași. Nu prea am mers în perioada asta pentru că atunci când am eu de mers este super aglomerat și prefer să nu. Așa că vedem cum e acum. Open up my eyes, I see it from a new perspective. I take all my failures and I turn them into lessons. Starting to realize I've been on borrowed time. Okay, changing like the weather. Since we've been together, everything is getting better. All I need is you, and when the world is going crazy, trust me, baby, we gon' be alright. Yeah, yeah. Cause I know that I'm where I wanna be, right where I wanna be loved. A fost o zi mega lungă. Am ajuns acum acasă după laboratorul de fiziopatologie, care a fost mega intens. Am crezut că nu se mai termină și spre final, nu știu, neuronii mei parcă refuzau să mai gândească ceva și trebuia să interpretăm niște EKG-uri. Sunt mega obosită, am mâncat ceva între timp, pe afară, am mai rămas puțin cu colegii de grupă și acum vreau să mă schimb în ceva comod și vreau să mă bag în pat. Nu știu dacă o să mă uit la ceva videoclipuri pe YouTube de la Holy sau dacă o să citesc, pentru că mai am vreo 40-50 de pagini din carte și aș vrea să o și termin zilele acestea, pentru că pe weekend am alte planuri cu altă carte. Dar, nu știu, depinde cum o să mă simt în momentul în care mă simt pusă comod în pat. Bună dimineața! Mergem din nou la un staj de simologie medicală.
După o scurtă aventură prin oraș, am reușit să iau de la curier acest colet. Și spun aventură pentru că pe la 12:30, m-am așezat în pat cu gândul să mă relaxez puțin înainte să mă apuc să mai fac ceva astăzi sau să citesc și am adormit. Nu știu cum s-a întâmplat, dar am adormit, m-a sunat curierul și nu am auzit telefonul, nu am simțit nimic și noroc că m-am trezit pe la 1, am văzut apelul ratat și am sunat înapoi și noroc că încă era pe aici prin zonă și am reușit să merg repede și să îl iau, că altfel trebuia să aștept până mâine și îmi luam spoilere de pe stories cu cărțile care sunt aici. Sau nu chiar, dar oricum puțin. Este un colet de la grupul editorial Art. Ar fi trebuit să știu ce cărți sunt aici pentru că câteva titluri dintre ele le-am menționat eu, dar posibil să fie și noutăți. Nu m-am uitat pe story-uri la oameni, tocmai din această idee să nu îmi iau spoilere. Nu o să înțeleg niciodată cum împachetează unele edituri coletele. Am văzut una dintre ele! Yes. Să punem acest instrument deoparte. Și sunt aici 4 cărți. Vă arăt la final pe cea de care sunt cea mai încântată. Hai să vedem prima de aici. Da, este Poeta X de Elizabeth Asedov. Am văzut această carte la noi, pe Instagramul de la noi, destul de mult și la unele persoane din afară că au citit-o și sunt persoane pe care le urmăresc și a căror recomandare o urmăresc, așa că pentru acest lucru a fost pusă această carte aici. În continuare, avem Porcarul de Paul Zindel. Presupun că este una dintre cele mai noi apariții de la ei. Eu în ultimele zile, sincer, nu prea am mai fost la curent cu ce se publică la noi. Nu știu, zilele sunt aproape pline la facultate, nu prea intru pe Instagram, mai mult filmez și cu greu, adică pierd postările cu anunțurile cărților care se publică. Un young devenit clasic, prietenie, regăsire și maturizare, este pentru 14+, deci asta să vă las aici puțin sinopsisul dacă vreți să citiți. În continuare avem cartea Icbog. Nu știu sincer cum se pronunță pentru că am auzit o groază de variante, la fel depinde de țara, zona din care este persoana care pronunță. Eu am rămas cu ideea că se pronunță Icbog, Icebog, unii zic de J.K. Rowling. Nu cred că trebuie să mai zic altceva, o să o adaug acolo la raftul cu cărți din Harry Potter, cu asta ilustrată și aici am Miss Peregrine. Și o să fie și asta acolo, frumoasă. O să le desfac folia și o să vă arăt. Iar acum, ultima carte de aici. Și nu mai a venit în colet. Arată mai bine decât mă așteptam. Este volumul 2 din Harry Potter, seria Harry Potter, varianta ilustrată, Harry Potter și Camera Secretelor. Arată superb. Și sincer nu știu cum o să o pun și pe asta acolo în raft, că aici este primul volum. A venit deodată un miros de cărți noi și eu un miros super. Uitați că nu știu cum să fac ca să vedeți tot.
Din nou, despre seria Harry Potter nu cred că are rost să vă mai spun ceva. Cum am spus, este varianta ilustrată, tocmai ce a apărut la noi volumul 2, volumul 1 este de mai de mult și sunt super încântată. Eu volumul 2 l-am citit din Harry Potter și abia aștept să trec și prin această ediție ilustrată, să văd unele imagini, dacă sunt așa cum mi le-am imaginat eu sau dacă eu am ratat unele detalii care sunt aici prezente. Să fie o aventură interesantă. Să le desfac repede și pe astea și să le răsfoiesc puțin. Ok. În primul și în primul rând am răsfoit puțin această carte și mi-am dat seama că este o proză scrisă în versuri. Așa pare, din cum asta. Sincer, uitasem acest aspect, nici nu știu dacă am știut vreodată că e așa. Iar în momentul de față, interesul meu pentru această carte a crescut și mai mult. Vreau să încerc acest gen de proză scrisă în versuri și mai am un drum lung până jos care e scris așa și mai era una, dar nu mi-aduc acum aminte care exact e scris așa, dar o trec și pe aceasta pe lista de titluri scrise în versuri pe care vreau să le încerc. Ia să vedem și aceasta. Oh, asta are și ilustrații înăuntru, deci cum am bănuit, este o carte destul pentru 14 plus, are astfel de ilustrații, scrisul super mare și abia aștept să ajung și la aceasta cândva. Foarte multă lume spune ce fac cu toate cărțile. Ei bine, eu am aproape 23 de ani. Este timp suficient în care să ajung la toate cărțile de aici. Sunt sigură că o să fac asta și că gusturile mele, chiar dacă se vor schimba, tot o să trec prin acestea pentru că o să-mi aduc aminte de perioada în care le-am luat și tot așa. Eu încă am un suflet de copil în mine, deci să nu ziceți că nu pot să citesc cărți de copii. Și aceasta mai are desene prin ea și puteți să dați un search pe Google ca să aflați mai multe. Cam atât cu acest unboxing. Vreau să le mulțumesc tare mult celor de la Young Art, de la Artur pentru aceste cărți. Abia aștept să le pun acolo în bibliotecă, să își găsească locușorul potrivit și abia aștept să le și citesc. Iar pentru mai târziu vedem ce se întâmplă. Poate nu mai adorm astăzi. De la 3:30 mai am un curs de semiologie chirurgicală și vedem cum decurge și această seară. Am terminat cartea și cu această ocazie o să închei și acest vlog, dar nu înainte de a vă spune pe scurt câteva idei despre această carte. I-am oferit în final 3 soluții din 5 și pot să spun că a fost o adevărată aventură. Am observat o chestie generală celor cărora le-a plăcut foarte mult O zi de decembrie, eu inclusă. Nu prea le-a plăcut acest volum și invers. Celor cărora nu prea le-a plăcut O zi de decembrie au adorat această carte. Eu sunt o mare fan a cărților romanți, vreau orice ține de romanți și ăla e genul de romanț care mă ține pe mine în priză. Aici au fost multe porțiuni care m-au cam plictisit. Și mi s-a părut cumva că s-a pus mai mult accent, mă rog, nu că s-a pus accent, dar au fost foarte, foarte multe secvențe în care personajele secundare păreau mai în lumina reflectoarelor decât personajul nostru principal care ar trebui să fie. Și
Mi-a plăcut cum a evoluat pe parcursul cărții, adică de la început până la final, cum a reușit să ia decizii spre binele ei și toate astea. Dar, nu știu, aș fi avut multe alte idei cum să evolueze întreaga acțiune, cu alte personaje episodice, mi-ar fi plăcut să apară mai mult și cred că aici e o chestie personală care, nu știu, eu am părerea asta de... Nu știu dacă ăsta e un spoiler, dar nu o să zic exact. Gen, tipa, personajul principal, cu cine o să rămână în final. Nu pot să văd asta, nu pot. Adică mi se pare aiurea. În fine, o să vă las să citiți mai multe în recenzia pe care o voi posta pe Instagram zilele viitoare, pe story. Dacă nu o vedeți pe story, căutați în reperul salvat pe cont pentru carte. Dacă nu este nici acolo când vă uitați, înseamnă că nu am apucat să o postez și reveniți peste câteva zile să mai verificați. Dacă nu, întrebați-mă, poate uit, poate durează mai mult să o scriu. Iar acum, încheierea vlogului. Vreau să vă mulțumesc din nou că sunteți alături de mine în weekendul acesta, adică de mâine, pentru că acum este vineri, 5 martie, de mâine o să încep să recitesc primul volum din Miss Peregrine și voi face și un vlog cu toată aventura asta, deci zilele următoare, săptămâna viitoare, vom avea un vlog doar de citit, cu reacțiile mele pe parcursul lecturării. O să fie probabil și spoilere și o să anunț când o să fie spoilere pe durata videoclipului. Dar abia aștept să mă întorc în această lume a deosebiților. Mi-e dor și cred că o să meargă destul de repede și când am citit-o prima oară am mers foarte repede și îmi e dor să văd și pozele integrate în poveste. Pentru emoticonul vlogului, dacă tot am vorbit de Miss Peregrine, lăsați un emoticon cu un șoim sau ceva, bufniță, șoim, vultur, chestii dintre astea de pe acolo. Vreau să, cum am mai spus, să vă mulțumesc că sunteți mereu alături de mine și aici și pe Instagram și oriunde îmi scrieți mesaje frumoase. Vreau să vă urez spor în tot ceea ce faceți, spor la citit și ne vedem data viitoare. V-am pupat, pa, pa!